Bun găsit din nou, doamnelor și domnilor, suntem în direct cu stadionul Ilie Oană din Ploiești. În scurt timp începe Chindia FC Voluntari, al doilea meci al etapei cu numărul 22 din Liga 1. Să vedem acum, Iacob cu privirea sus, își pregătește centrarea, îl găsește pe Florea în interiorul careului. Florea, șutul lui Florea! Și pentru un fundaș e destul de simplu, dacă... al Chindiei și vine șutul deviat de către Pițian. Pe direcție s-a aflat însă portarul Căbuz, Lucaș Dropa, tot el este omul care i-a dat ceva emoții de această dată lui Căbuz. N-au reușit aici cei de la Chindia să îndepărteze pericolul și vine Dropa cu această rezolvare. Chindia, o echipă care s-a descurcat mai bine în deplasare. În sfârșit un șut care mai dezmorțește un pic atmosfera. Iată momentul pe care l-am anticipat, ajută echipa să intre în play-off și să câștige Cupa României. Da, Voluntariul e calificat în semifinalele cupei, acolo unde se mai află CS Universitatea Craiova, Șepși și FCA. Și a ieșit Ion Gheorghe și a intrat Budescu, masterul acestei runde, FCSB CFR Cluj. De la ora 20, paradă de senzație a lui Mihai Popa, cea mai mare ocazie din această partidă, vine în minutul 73. Richard Sila nu-și explică cum a reușit Mihai Popa să scoată acea minge. Popa versus Popa la această fază. Daniel Popa joacă mâine de la ora 14:30 de minute acasă cu Academica Princeni. Princeniul ultima clasată, doar 11 puncte, și Clinceniul are nevoie de puncte ca de aer. Clinceniul o poate trimite pe Dinamo din nou pe ultima poziție clasamentului. Dinamo are 12 puncte, Clinceniul 11. Și aici ocazia lui Pițian, se și accidentează. Proaspăt revenit la Chindia. Pițian are o șansă bună de a înscrie și dacă ar fi făcut-o, probabil că ar fi fost golul de 3 puncte al Chindiei. Florea bate bine pe bara a doua. Pițian ratează de puțin întâlnirea cu mingea, apoi se lovește de bară. Andrei Pițian a mai jucat la Chindia.